Îmi mai permiteți, vă rog frumos, o povestire pentru copii? Da. Pentru că văd copii aici. Dar mai trebuie să promiteți ceva, dacă mă lăsați. Promite să nu vă uitați la aceasta. Am auzit cum mama îi spunea tatălui meu, într-o confesiune, undeva în bucătărie, nu știu ce să mă mai fac cu el. Nu mă ascult. Mereu fotbal. Mereu joacă. Îi spun, du-te și ia-mi și mie ceva de la magazin, că-mi trebuie aici pentru mâncare. Și pentru tine fac. Și pentru ceilalți. N-are timp. Marine, îi spunea tatălui meu, nu mai poate fi recuperat băiatul ăsta. Este atât de obraznic. Este atât de neascultător. Este atât de recalcitrant. Tot timpul, mereu și mereu, nu, nu, nu. Eu ascultam din camera celălalt. Și deodată mi-a dat seama că așa este. Și am vrut să fac o surpriză mamei mele. Și am zis, ia să fac eu o schimbare în viața mea. Vreo 9 ani eram atunci. Și am zis, ia, astăzi și mâine și cât voi putea eu. Să nu mai părepresc pe fratele meu, că nu o suportam, trebuia să-l părepresc în fiecare zi. A doua, să citesc și eu din Biblie măcar un capitol. Așa spuneau părinți, citești din Biblie, înseamnă că ai deja o minte organizată și știi ce trebuie să faci. Și în a treia rând, să ajut pe mama. Odată ce mi-am luat un caiet de 100 de file și mi-am trecut angajamentul meu, am trecut la fapt. Am citit un capitol, dimineața m-am întâlnit cu fratele meu, i-am spus ce faci fratele meu până dimineața, el s-a crucit că eu nu s-a lucrat. Și s-a uitat la mine ca la o minune. Apoi mă duc la mama și spun, mamă, astăzi vreau ca să te ajut la treabă. Mama a rămas cu gura căscată și poftima, ce? Să te ajut la treabă, pe mine, da. Să plângă și așa la câinile. Mamă, hai, dacă vrei să mă ajuți, ajută. Și mă ajutam și mai putea de drag, mă pierdea de drag. Stătea lângă mine și spune, nu, asta chiar dacă ai greșit, făceam zacuscă cu ea. Eu puneam în borcane, făceam și eu acolo ce puteam să fac. Mamă, unde, ce mai trebuie? Ea să nu mai poată respira. De atâta bucurie că băiatul ei cel mic este ascultător. Așa cum sunteți voi, da? Trec băieții mei la fotbal și drumul era pe lângă curtea noastră. Și ne arată unul, avem minge de piere, nu avem minge de glumă, vii? Și eu zic, nu, astăzi o ajut pe mama la treabă. Mama să plângă a doua oară. Și ei spun, da, bebelușii nu pot să se joace cu mingea. Ei trebuie să stea lângă mama, cu lăptic. Vă dați seama că mă adorm să-mi spună mie așa ceva. Și mintea mea era, cum să mă răzbun eu pe acești copii, pe acești colegi de joacă, care pur și simplu m-au ridiculizat în fața mamei, deși mama era încântată. Și să-mi spună mie că eu sunt un bebeluș. S-a ieșit ocazia. Și mama spune, îmi trebuie 1 kg de orez. Gata, mama. Și uite aici, aproape la magazin. Dar de ce? Eu mă duceam în centru ca să trec pe lângă terenul de fotbal. M-am dus, am luat 1 kg de orez și pe urmă am venit pe terenul de fotbal, am pus 1 kg de orez pe tușă și am spus, dați-mi băi și mie să trag un șut. Pentru că era o minge de piele, n-am mai tras niciodată cu piciorul în minge de piele. Și ei spun, bebelușii nu pot să tragă șut în minge. M-am repetit a doua oară și atunci ce-am făcut? M-am luat după cel care mi-a spus așa ceva și era tocmai fratele celui care avea mingea. L-am apucat de tricot și l-am tras odată să rup. Când a văzut fratele cel mare că i-am rupt tricoul celui mic, când a văzut punga mea de orez, a dat un șut în orez și l-am prășteat pe tot terenul. Eu m-am prins mingea și am dat un șut cât am putut eu și am spart geamul școlii. În același timp m-a porecit unul dintre ei și atunci am luat un cui și am spart mingea. 3 minute a durat tot. M-am dus acasă în plâng, m-am dus la vecina noastră, doamna Iepuraș, doamna Iepuraș, dați-i și mi-a întrebat de orez. Tata Georgica, când a dorit după aia am mai program și am dus mamei, nu că la mama de băiat ascultă. Dar eu am trecut prin mare suferință. Și am zis, nu prea mă simt bine, mamă. Dar eu mă simțeam bine tot timpul și ea, când a auzit așa ceva, și-a dat seama că e ceva grav. Gata, vine, repede în pat, gata, pătura pe... Și-a pus pătura pe mine.
Eu stăteam acolo și apoi am auzit. A venit energică, îngrijitorul școlii și a spus: Doamna, atâta vă costă geamul școlii pe care l-a spart băiatul dumneavoastră. Apoi vine tatăl copiilor și a aruncat în curte tricoul rupt și mingea spartă. Atâta vă costă, doamna Ova, paguba pe care a făcut-o băiatul dumneavoastră. Mai trebuie să vine doamna Ecolaș. Doamna Ova zicea că mi-aduce Georgica, mi-aduce orezul. Care are doamna? Orezul care mi-am promutat de la mine. Chiar așa am făcut? Da, o să am grijă și eu să-l dau. Am auzit tot. Deja se pregătea faza de pedeaps. Vine tata. Și mama spune, a început așa de frumos ziua. Atât de frumos a început. Mi-a promis, asta lângă mine, m-a ajutat până într-un punct. Când iată ce-a făcut. Și spune pe nerăsuflată. Și plângea și se prăpădea. Tata n-a zis nimic. Eu, când am auzit, m-am sculat. Din boala mea. Am luat un caiet de matematică, o carte, ce să faci, niciun exercițiu nu e așa, ce mi-era mintea mie la exercițiu, nu-i ce tot. Și stăteam acolo și gândeam, da, să vin, poftim. Și ce, n-au mai făcut alții prostii? Ce, eu sunt primul și ultimul? Și dacă n-au nevoie de mine, plec de acasă, poftim. Să trăiască și fără albic. Da, nu mai stau. Că deja mă gândeam că îmi ține o predică. Tata, fiind pastor, era specialist în predică. Și cel mai el știe să țină predică. Știu și eu ce frate meu e mai vrea ca mine. Și intră tata. Intră tata. Eu făceam la matematică. Bună, băiete. Bună. Să așează pe scaun. Taci. Și zic, hai să încerc. Să încerc, o da. Să dea. Dacă vrea să dea, să dea. Ce? Eu am plecat de acasă, nu mai stau. Apoi se dă mai aproape cu scaun. Zic, capcană. Deja își pregătește disciplină. Aud foșnit ceva și scoate din geantă bomboane de mentă și halva. Exact ce îmi plăcea mie. Zic, strategia lui tata. Îmi dă, ca apoi să îmi dea și cealaltă parte. Apoi se dă cu scaunul mai acolo. Zic, n-are pozitiv, a trebuit să fie, să dorească mai bine. Și așteptam așa cu ceapa îndoită și apoi să încep și eu să spun și să plec de acasă odată. Și pe când eu așteptam un minut, două minute, trei minute, deodată aud un oftat. Un oftat prea lung. Iarăși un oftat. Când mă uit, tata plângea. A epuizat toate metodele. Cu bătaia n-a mers. Cu morala n-a mers. Cu răstitul n-a mers. Acum s-a văzut neputincioși și n-a mai putut să facă nimic decât să plângă pentru situația în care eu eram și care era pe ea. În momentul acela am început să plâng și eu. Mi-am dat seama că eu eram vinovatul și prin desugituri am spus, am spart geamul școlii, am rupt tricoul lui Gigel, am spart mingea lui Costel, am luat orezul la vecina și nu i-am dat. Nu m-am bani încușculit. Nu m-am nimic. Și tata a venit lângă mine, m-a luat în brațe și a spus, plătesc eu tot. Plătesc eu tot. Ați auzit cumva expresia asta vreodată în viața dumneavoastră? Câte geamuri de suflet poate n-ați fac? Câte cuie n-ați băgat în mintea și inima unora? Câte lucruri pe care le-ați împrumutat și le-ați luat de la alții și nu le-ați dat înapoi, ați făcut și ați auzit apoi pe urmă. După ce v-ați declarat falimentul, plătesc eu tot. Și a plătit. A plătit. Încât să acopere toată datoria noastră. Amin.